În cea de-a cincea dimensiune există o arhivă care conține toate informațiile despre tine. Despre viața ta actuală, despre viețile tale anterioare, despre lucrurile pe care le-ai gândit, le-ai crezut, le-ai transformat în cuvinte, în fapte, despre tot ceea ce ai simțit și experimentat. În această arhivă sunt înregistrate intențiile, provocările, greșelile, lecțiile de viață și tot ce ține de existența noastră. Unele învățături antice numesc această arhivă Cartea Vieții, alte învățături mai moderne o numesc Înregistrările Akashice, folosindu-se de un cuvânt dintr-o limbă străveche pentru a-i da o aură mistică. Cuvântul Akasha provine din limba sanscrită și înseamnă eteric sau substanța primordială din care sunt formate toate lucrurile. Termenul akashic a fost folosit pentru prima dată în anul 1883 de Alfred Percy Sinnett în cartea sa Budismul Ezoteric și așa ne-am trezit cu Akashic Records, înregistrările akashice. Bun găsit, suflete cu minți și corpuri, la un nou episod al serialului Misterele Sufletului. Înregistrările akashice reprezintă doar o etichetă care coincide cu supraconștientul, inconștientul colectiv, inteligența infinită, mintea divină, mintea lui Dumnezeu, depozitul de inteligență infinită sau marea înțelepciune universală, printre multe alte etichete. Mie îmi place să numesc această bibliotecă energetică vibrațională care conține informații despre toate ființele de la începutul timpului și spațiului, arhiva secretă a sufletelor. Informațiile stocate în arhiva sufletelor sunt pline de înțelepciune, sunt o sursă de informare și înțelegere. Nu există nicio judecată, negativitate sau răutate în aceste înregistrări, doar cunoaștere pură. Putem accesa informațiile din Arhiva Universală a Sufletelor? Absolut! Oricine își poate accesa propriile înregistrări. Este de o importanță vitală ca atunci când accesați înregistrările să știți foarte clar ce căutați cu adevărat. Înregistrările sunt colosale și datele despre tine sunt uluitoare. Tot ce ai gândit, simțit și experimentat este stocat acolo. Dacă nu ai o imagine clară despre motivul pentru care vrei să intri în arhiva sufletului tău, ai putea să fii copleșit sau să te pierzi în acele informații de natură energetică. Atunci când accesezi înregistrările cu întrebări clare, echipa ta spirituală formată din sinele tău superior și ghizii tăi spirituali va ști cum să te îndrume. Nu poți accesa înregistrările unei alte persoane fără permisiunea acesteia. Chiar și atunci când primești permisiunea conștientă din partea cuiva, dacă sinele său superior nu te place în arhiva sa, vei fi poftit afară. Când accesezi înregistrările altcuiva, te miști în istoria sufletului său. Dacă nu știi ce faci, poți accelera călătoria sufletului acelei persoane și s-ar putea să nu fie pregătită pentru asta. În interiorul arhivei sufletelor se cere cel mai înalt grad de integritate și intenție. Oricare ar fi intențiile tale, în momentul intrării în arhivă, înregistrările stocate vor reflecta și aceste intenții. Dacă intri fără intenții clare, doar așa din curiozitate pentru a prospecta, toate informațiile pe care le vei primi vor fi confuze, pentru că înregistrările vor reflecta și ce se întâmplă în interiorul tău în momentul în care intri în arhivă. Există de asemenea anumite zone în care nu ai voie să intri, indiferent cât de mult ai vrea să faci asta. Nu din vreun motiv de natură mistică, ci pentru că nu ești pregătit încă să decodifici informațiile din acea zonă. Cum pot să-mi accesez înregistrările din arhiva sufletului? Cel mai rapid și mai ușor mod de a o face este printr-un anumit tip de meditație, vizualizare și rugăciune. Când meditezi, accesezi unde cerebrale de vibrație superioară care îți vor permite să intri în dimensiunea a cincea, acolo unde se află arhiva. Singura modalitate de a intra din planul fizic în arhiva sufletelor este prin subconștientul tău. Și aici trebuie să lămurim unele lucruri.
a nu se confunda subconștientul cu supraconștientul. Subconștientul nostru este locul în care sunt stocate poveștile, amintirile noastre de lungă durată, credințele, valorile, programarea veche din copilărie și experiențele trecute, toate acestea referitoare, atenție, la viața noastră actuală. Majoritatea informațiilor stocate în subconștient sunt distorsionate și neadevărate, fiind de obicei ascunse și reprimate de mintea noastră conștientă. Poveștile ascunse în subconștient se bazează pe percepția unui copil care interiorizează totul în timp ce încearcă să-și dea seama unde aparține în această lume și cum să supraviețuiască. Copilul este foarte afectat de experiențele traumatice care îi setează anumite credințe. Aceste credințe programate în copilărie, aceste convingeri limitative, ne țin blocați în tiparele lor vechi. Convingerile limitative subconștiente sunt cele care generează majoritatea comportamentelor noastre. Specialiștii în domeniul neuroștiințelor estimează că 95% dintre gândurile, sentimentele și comportamentele noastre provin din subconștientul nostru. Mintea subconștientă controlează sistemul nervos autonom și este responsabilă pentru funcțiile noastre fizice și neurologice automate. De exemplu, corpurile noastre se mișcă deoarece subconștientul direcționează un set complex de semnale electrice către mușchii potriviți la momentul potrivit pentru a îndeplini o sarcină, cum ar fi atingerea unui obiect. Acționăm pe pilot automat în majoritatea timpului. Subconștientul reprezintă o parte foarte eficientă a creierului nostru care ne permite să îndeplinim mai multe sarcini și să facem lucruri de rutină fără a investi multă atenție și efort. Subconștientul este habitual, preferă ceea ce este familiar, indus prin repetiție, cunoaște lumea prin cele 5 simțuri, văz, auz, tactil, gust și miros, cu care îl bombardează mintea conștientă, are memorie pe termen lung, se concentrează numai pe timpul prezent și utilizează experiențele de învățare anterioare pentru a îndeplini funcții actuale, cum ar fi mersul pe jos, vorbitul, conducerea unei mașini și așa mai departe. Mintea noastră conștientă este cea care face procesarea deliberată, rațională, care formează conștientizarea noastră. Este mintea noastră de alegere și luare a deciziilor și cea care judecă fiecare rezultat. Tot ceea ce este necesar pentru a accesa supraconștientul sau pentru a schimba o credință înrădăcinată în subconștient este să întreținem cu ajutorul minții noastre conștiente o intenție și o dorință puternică de a face asta. Faza conștientă este partea intenționată a minții noastre care integrează percepțiile, amintirile, senzațiile, rezolvarea problemelor și luarea de decizii deliberate care necesită mult efort și energie și, nu în ultimul rând, cea cu care va trebui să decodificăm informațiile pe care le accesăm în arhiva sufletelor. Prin meditație și vizualizare atingem acel câmp de energie care transcende subconștientul și este numit supraconștient, sinele nostru superior, locul în care nu există separare, suntem cu toții unul, toate picăturile energetice individualizate numite suflete formează oceanul, marele câmp energetic universal, infinitul. Nu este o locație anume. Pentru a descrie infinitul, cuvintele nu prea ne sunt de folos, oricât de meșteșugite ar fi metaforele pe care le folosim în încercarea de a defini supraconștientul. Acesta nu poate fi cunoscut și perceput decât la nivel intuitiv. Știința nu a reușit până astăzi să integreze acest concept. Până mai ieri, nu reușea să integreze nici conceptul de subconștient.
Așa cum spuneam un pic mai devreme, doar prin intermediul subconștientului nostru putem accesa supraconștientul, arhiva secretă a sufletelor sau înregistrările akașice, dacă vă place cum sună, în căutarea informațiilor energetice vibraționale despre, atenție, viețile noastre trecute. Rețineți așadar, subconștientul nostru stochează informații doar din această viață, pe când supraconștientul stochează toate informațiile de la începuturi. Prin supraconștient putem comunica și cu ceilalți, motiv pentru care avem sincronicități care implică a avea exact aceleași gânduri sau idei. Astfel se explică de ce atragem anumite persoane în viața noastră, deoarece supraconștientul ne influențează comportamentul și direcțiile în care mergem, deși nu suntem conștienți de asta. Pentru a transcende subconștientul și atinge supraconștientul, avem nevoie de un echilibru perfect, de o diafonie a celor două emisfere cerebrale, pe care o putem obține cu ușurință prin diferite procedee de relaxare urmate de meditație, vizualizare și incantație. Cert este un lucru. Înregistrările akașice sau arhivele sufletului pot fi accesate de oricine. Condiția este să fie suficient de evoluat și inițiat să o facă. Metode și instrumente sunt destule, unele mai patentate decât altele. Credința pură este calea cea mai sigură de acces în arhivele secrete ale ființei noastre, iar credința pură nu poate fi patentată de nimeni, oricât de mult s-au străduit religiile să facă asta. Și tu poți folosi înregistrările akașice din Arhiva Universală a Sufletelor pentru a afla care este scopul vieții tale, ce lecții ai venit să înveți pe pământ, care sunt darurile, talentele și abilitățile tale unice, de ce atragi un anumit tip de relații sau prietenii, de ce ai probleme de sănătate sau bani, ce explicații au motivele pentru care s-a întâmplat ceva anume în viața ta, de ce simți că ești blocat și cum poți depăși blocajul, ce trebuie să întreprinzi pentru a merge mai departe, ce pași poți face pentru a te alinia la scopul sufletului tău acum, poți vindeca tipare mentale și credințe vechi limitative, poți afla ce te afectează și astăzi din ceea ce ai experimentat în viețile trecute, poți înțelege moștenirea familiei tale și vindeca problemele transgeneraționale, te poți vindeca din punct de vedere fizic, psihic și spiritual. Ce alte informații importante mai sunt ascunse în arhiva sufletelor, în supraconștient? Amintiri și experiențe din trecut ale tuturor celor care au existat vreodată, răspunsurile și soluțiile la toate întrebările și provocările, cunoștințe nedescoperite încă, cum ar fi invenții și leacuri pentru boli, învățături de orice fel, inclusiv științifice. Vrei să înveți cum poți accesa arhiva sufletului tău? Te invit să te înscrii la workshopul nostru live Activarea conștiinței sufletului, ediția a doua, care începe în data de 7 mai 2022 și se va desfășura pe platforma Zoom în 4 module săptămânale a câte 4 ore. Găsiți mai jos în descrierea acestui episod un link către videoclipul în cadrul căruia veți regăsi mărturiile câtorva dintre participanții la prima ediție a workshopului care a avut loc în perioada februarie-martie 2022. Pe curând și îndrăzniți să fiți înțelepți!